Hai, Alex! Hai, Alex! Hai, tot tu! Alex! S-a ridicat singur ea! Faul, domne! Domnule, au fost faul! Bravo, Matei! Ia-ți-o, Matei! Alex! Vladi cu om! Alex, du-ți om, scurt! Mai Om, spate, mai Vladi! spate. Vladimir, ia-ți om! Mai în spate la linie. Așa. Matei, atent! Matei, o dă peste tine, treci în poartă, Matei! Hai, Tudor! Du-te, du-te! Haide, Vladi! Haide, Vladi! Hai, Ianu, hai, aleargă! Matei! Dați cu oameni! Matei, du-te! Stai cu el, Matei, Râpano! Bine, Albert! Hai, Rareș! Simplu, Matei! Bravo, Rareș! Bine, Ian! Hai, Rareș! Bine, bine, Hai, Rareș! Tudor, opriți, Tudor! Am prins! Opriți! Tudor, de ce renunți? Asta-i, hai! Alex, ei, nu joci? Păi unde e omul? Nu urmărești nimic, haide! Hai, Vladi! Pleacă acum, că e jocul nostru, vino sus! Alex! Hai că tu joacă. E partea ta. Băi, jos că nu poate până acolo, Alex. Așa, Joacă, așa, așa, Alex! așa, Joacă, așa! Alex! Tudor! Stai, Matei, pe el! Au, Tudor. Hai, Tudor! Bravo, Tudor! Hai, Tudor! Ieși, Alex, în el! Alex, în el! Alex! Bravo, Vladi! Matei cu om! Bravo, Ian, bravo, băieți! Hai, se poate! Vladi cu om! Vladi, ia-i fața! Ce faci? Hai, Alex, hai, Alex! Totul! Hai, Alex! Bravo, Matei! Ieși, Alex, la pas! Joacă, Alex! Ei, joacă, Alex! Alex, ești l-a primit! Hai, Alex! Hai! Așa. Și... Hai, Tudor, du-te! Hai! Hai, Alex! Hai, Alex! Alex! Bravo, Dali! Urcă! Ia uite aici! Înapoi, apărarea! Apărarea, Tudor, apărarea! Vladi, ia-ți om! Mates cu Alex, Alex. Hai, hai, sus, sus! Joacă, joacă, joacă! Treci, Paula! Hai, bravo. Hai, Tudor! Hai! Tăi, uite, pasă! Pasă! Hai, Tudor, hai, Tudor! Ești, Matei! Matei, ajută! Ori așa, trebuie să intri puternic în teren. Hai! Ești, Vladi! Bravo! Hai, Alex! Bravo! Hai, Alex! Și bate! Alex! Pleacă, Tudor! Ești un lateral! Nu! Hai! Pleacă, Tudor! Vino, Tudor, la pas! Aleargă, Tudor, aleargă! Bravo, bravo, Ian, bravo! Stai cu el, Ian! Hai, Alex! Hai! Ia, bate! Și Matei, hai, Matei, nu-i pune preluare lui, haide! Da, dai drum! Ești, ești, intră. Tudorel! Hai, Tudor! Bravo! Așa! Alex, schimbă! Păi da, dacă oculești omul, ți-i frică, ce ai? Nu te duci singur, ți-am zis de 2 ori să te duci singur aici!
Faz de șut, mă. Ia-ți om! Mateas cu om, Tudor cu om, Matei, ia-ți om! Hai, în spate, copii. Cu Tudor, cu Tudor. Hai, Tudor! Vezi că vine! Bravo! Pasă, Ia-l în pasă, viteză, măi! viteză. Pasă! Tudor! Ia spate. Sus! Aștepta, viteză! Du-te! Bravo, batem noi, băi! Albu bate, domne! Pleacă, Matias! Matias! Bravo, Ian! Matias! Ha! Ian! Ești bine? Rareș! Dur! Nu! Pleacă, Rareș! Dă-i, mă! Albert! Pleacă, Rareș! Vină, Matei! Vină, nu! Punct de linie! Rareș, nu! Aici, dai, Albert! Perfect! Hai, Matei! Ești, Matei! Urcă! Șut, mă! Hai, Matias! Hai, Tudor! Hai, Matei! Bravo, Vladi! Tudor! Bate, Ian! Bine, dar fără frică, îl Hai, cine te-a pus acolo? Cine-i dat? Uite-ți așa cu tot! Hai, Dragoș! Hai, Dragoș în el! Fără frică, așa! Haide! Matei, ia-ți om în spate! Matei, ia-ți om! Ia-ți om! Vladi cu om! Om, Mateas! Vladi, ai om în spate! Desfă! Sus, Dragoș! Hai, Mateas! Dă-l afară! Hai, Mateas, în el! Hai, Dragoș! Mai repede! Dincolo! Matei, centru! Încă o dată! Cal! Armin! Dă-i! Bine! Totul! Haide, Dragoș, cu doi! Cal, Zali, cal! Ești om! Dragoș, treapă! Hai! Ei, Matei, vino aici! Ești mai repede! Matei, vino în om! Bravo, mă! Matei, vino în om! Cal! Hai, bate Bravo, tu, Ian, bate tu! bravo! Ești Foarte bine! Dragoș! Hai, atenți cu oamenii! Și înapoi cu el! Atât! Hai, Matei! Și dă-i! Pleacă, Matei! Pleacă, Matei! Ești! Dragoș, mai! Bravo, băieții! Bravo, Academia! Hai! Ia să te văd! Acum ia să te văd! Și joacă Vladi! Mateas! Sus! Că noi bat! Joacă Matei! Joacă-l pe Matei! Că ai doi! Dincolo! Fiindcă te-ai oprit, Vladi! Joacă repede, dă! Ia-ți-o, Matei! Vedem! Nu știu cu Matei, dar pe margine, Matei, schimbă! Vino repede! Dă-i mai un... Așa! Dă mai tare, Zali! Hai, Matei, ajută-l! Hai! Lasă! Calm! Albert! Dă-i-o! Perfect! Bravo, Ian! Bravo! Dă-i-o! Bravo! No. Lasă-o! Du-te un pic, Matei! Hai, Matei! Ia un centru! Fă preluarea în centru! Matei, ia o cură de apă! Tare! Ia-te drumul, Arminule! Perfect! Dă-i-o, Matei! Urcă, Armin! Hai, Matei, dă drumul la minge! Bravo, Albert!
Dă-i-o! Așa, de la treabă. Hai! Alex! Uite sigur! Pas, pleacă Alex! Pleacă Alex! Vladi, schimbă! Hai! Calm! Lasă, calm. Coboară Luca în centru. Luca în centru. Matei. Du-te, Armin, du-te! Hai! Șut! Gol! Bine! Hai Alex! Hai Alex, hai! Hai, gol! Tudor! Hai! Hai, gol! Și Alex! Hai! Dă drumul la mine! Hai! Alex, dă-o! Op, ai avut-o, dă-o, Pare, Armin! Nu, doi! Hai, sus! Coboară, Matei! Tu bați, Matei! Vladi, vino! Vladi! Vladi, ce bună, sus! Cu doi! Lateral! Stai cu el la Ianu! Vladimir! Nu! Acum te văd! Bravo, Matei! Coboară! Luca! Hai, Tudor! Pasă! Așa! Hai, Vladi! Ești, Dragoș! Lungă! Așa! Bravo, hai, Tudor! Hai, Vladi! Hai, mă! Bravo, Albert! Tu, Matei! Hai, Armin, hai să ne luptăm! Hai, Vladi! Bine, hai, Matei! Hai, Matei! Vladi, liber! Vladi, ești în fața lui! Din nou! Sigur! Hai! Vladi! Albert, Albert și Aian! Ești, Luca! Luca, el! La mine, Albert, Aian! Hai la schimbare, repede la schimbare. Luca pe ea! Ești, Matei! Bravo. Hai, Vladi! Coboară, Tudor! Ești, Luca! Bravo, sus! Ești, Matei, Tudor! Hai, Tudor, opriți! Lungă! Bravo, Tudor! Hai, Matei! Sus! Hai de Vlad din el! Bravo! Sună bine! Bravo! Matei, fugi! Coboară! Radu, coboară! Cum aștept 2 minute? Pleacă Vladimir lateral! Bravo, Cielo! Hai, Vladi! Du-te, Tudor! Alex! Așa, du-te! Luca! Dat cu oameni! Bun! Urcă! Calm, Matei! Calm! Vino la pas! Vladi, lateral! Tudor! Matei! Lasă-l pe Matei! Matei, bate tu! Frico, bate! Frico! Pleacă Vladi! Peste Vladi! Hai, Așa. Vladi! Hai! Hai, nimic, ia-ți-om! Hai, Matei, luăm. ia-ți-om! Tudor, pleci cu el! Tudor, du-te cu el! Ia-ți-om, mă ieși, Matei, în el! Hai, Matei, mai cu gaz! Aoleu! Ești, Dragoș! Așa! Bravo, Dragoș! Tudor! Că nu alergăm! În clasa a doua ăla, care șutează, care i-a atacat la ei. L-am întrebat și o să facă a doua. Hai, Vladi! Bravo! Stați cu oameni! Matei, coboară! Stați cu oameni!
Stați cu oameni, Matei! Cu oameni fiecare! Nu-l scap! Nu-l scap! Atent! Țelul tău!